Aleluia! Domnul Iisus Hristos este regele nostru. Ce minunat să avem un rege. Mulți se bucură că au regine, că au prinț, că au cutare și cutare. Noi avem un rege și regele nostru are grijă de noi. Spune Pavel în Tit, capitolul 2, de la versetul 11 la 14, un lucru foarte important. Înainte de a citi, mă prezint, sunt din Lipova, mă numesc Iene Francisc, îmi cer scuze pentru că n-am făcut o introducere cum trebuie. Am venit cu scumpa mea soție, Carmen, și ne bucurăm de primirea care ne-ați făcut-o, ne bucurăm că ați avut încrederea care ne-ați oferit-o și cerem ca Harul lui Dumnezeu să se manifeste în plinătatea Lui peste fiecare dintre noi. Chiar despre asta o să vorbim. Harul lui Dumnezeu. Spune Pavel lui Tit acolo, spune căci Harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii. A fost arătat. Și acum, în urma Harului primit, Harul este o persoană, este Iisus Hristos. Și prin El noi primim har de înțelepciune, de putere, de dragoste, un har felurit. Curge din El prin Duhul Sfânt în fiecare dintre noi. Și spune că acest har ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești. Ce minunat! Eu când am venit la Hristos, am venit nu sub lege, am venit sub har. Am venit dintr-un mediu din adâncimile satanei și când am înțeles dragostea lui Dumnezeu, sfințirea a venit peste viața mea ca un rezultat al harului. Aleluia. Nu a fricii de iad. Frica de iad te ține sub puterea legii, sub puterea păcatului. Și vei fi concentrat în fiecare dimineață să faci fapte bune, ca nu cumva să-ți pierzi mântuirea. Nu. Harul lui Dumnezeu îți dă plăcerea și puterea necesară să umbli în voia lui Dumnezeu sub călăuzirea Duhului Sfânt, dându-i cinste lui Iisus Hristos pentru ce a făcut. Și punct! Faptele acestea bune care sunt pregătite pentru noi sunt în cuvântul lui Dumnezeu și sunt pregătite de Duhul Sfânt în zile în care trăim, în circumstanțele vieții noastre, nu doar în biserică. Aceasta este trăirea în prezența lui Dumnezeu. Și este minunat. Eu am spus soției mele, dacă pe calea Domnului n-ar fi o luptă, mie nu m-ar place să fiu creștin. Am trăit o viață zbuciumată, îmi plăcea să fug pe dincolo, să fiu un aventurier, îmi plăcea adrenalina la maxim și când am venit la Hristos Iisus, adrenalina aceea a devenit apă de ploaie pe lângă a umbla cu Dumnezeu. A ști că El este creatorul universului și stă de vorbă cu tine și a trimis Fiul Lui să moară pentru tine. În momentele acelea am capitulat și am spus, aceasta este lupta și îmi place să lupt. Îmi place să fiu un ostaș al Domnului Iisus Hristos. Am fost destul un mesager a celui rău, acum îmi place să aduc lumina lui Dumnezeu. Și asta mă rog și în dimineața aceasta ca Harul lui Dumnezeu să se manifeste prin mine, pentru ca fiecare dintre dumneavoastră să primiți din plinătatea aceasta. Îmi spunea fratele păstor că aveți o tematică în luna aceasta sau în anul acesta și după câte am înțeles, am concluzionat cum să lupți lupta cea dreaptă a credinței, cum să fii biruitor în zilele în care trăiești. Este din Iosua și este cartea mea preferată. Și azi dimineață mă gândeam la un alt mesaj, Duhul Sfânt mi-a stat împotrivă și am dus alt mesaj. Și văd că s-a potrivit, am înțeles că este de la Dumnezeu. În urma înțelegerii umblării sub har, nu sub lege, a lepădării de sinele tău, vei avea de făcut unele lucruri. Atenție! Nu pentru ca să fii mântuit sau să-ți menții mântuirea, ci pentru ca să fii biruitor în zilele în care trăiești pe acest pământ. Vedeți, planul lui Dumnezeu principal pentru omenire este în Geneza. Spune că Dumnezeu l-a creat pe om și a spus, crește, înmulțește-te, umple pământul și stăpânește-l. Acesta este scopul lui Dumnezeu și planul lui Dumnezeu pentru fiecare om. Din păcate, omul ascultând de Satan, n-a mai putut să împlinească acest plan. Și Dumnezeu a creat un plan secundar, întrupându-și Fiul,
murind pentru noi, ca noi din nou să putem să ieșim de sub blestemul acesta al păcatului și să umblăm în biruință. Același plan inițial de la început rămâne prioritatea lui Dumnezeu pentru noi până vom pleca din lumea aceasta. Și, de fapt, vindecarea și eliberarea nu au un scop în sine. Este rezultatul biruinței lui Iisus Hristos în viața noastră și prin viața noastră. Este umilința ce Dumnezeu Tatăl a decis să îi o producă diavolului prin trupul lui, care este biserica. Este biruința care noi trebuie să o aplicăm. Și spune Pavel că noi suntem mai mult decât biruitori. Ce înseamnă asta? Vedeți, un atlet, orice sportiv, pentru a avea victorie, el trebuie să lupte. Noi avem victoria mai dinainte, mai mult decât biruitor. Este câștigată la Calvar de Domnul Iisus Hristos prin jertfa Lui și noi o aplicăm în toate circumstanțele vieții noastre. În orice context ne-am aflat, avem Cuvântul lui Dumnezeu care este viu și lucrător și Duhul Sfânt care ne împinge la Cuvântul lui Dumnezeu și noi decidem. Aceasta este voia ta, aceasta este promisiunea ta. Eu mă leped de sinele meu, de ceea ce cred eu că aș putea să fac și aleg voia ta. Indiferent de simptome, de circumstanțe, aceasta este voia ta. Bună, plăcută și desăvârșită. Și promisiunea lui Dumnezeu devine puterea lui Dumnezeu de înfăptuire în viața ta, pentru viața ta și în viața celorlalți. Haleluia! Este minunat Domnul nostru. Aceasta este viața de biruință care ne-a dat-o. Acum avem piedici. Și în Luca, sper să nu vă speriați. Sper să nu vă speriați. Este tot un mesaj pentru biruitori. În Luca, în capitolul 9, de la versetul 57, ne spune prețul urmării lui Isus. Prețul de a umbla ca ucenic al lui Isus Hristos în lumea aceasta. Prețul care noi trebuie să-l plătim nu pentru mântuire, ci pentru a umbla în biruință, pentru a-L reprezenta pe Dumnezeu și pentru ca El să-și ia slava de peste viața noastră, nu pentru că ne-a mântuit, nu doar pentru că ne-a mântuit, ci pentru că viața noastră este aliniată și reflectă viața lui Iisus Hristos, înțelepciunea, dragostea și puterea Lui prin noi. Și astfel oamenii să poată să iasă din cursa celui rău de care au fost prinși ca să facă voia și să vină în slava lui Dumnezeu, în slava luminii. Amin? Bun, aici vedem în aceste versete sunt 3 categorii de oameni și 3 piedici în calea urmării lui Iisus Hristos. Și citim, eu nu vă invit să vă ridicați în picioare, eu vă invit să stați în picioare în Duhul, chiar dacă stați jos. Să fim atenți, pentru că cu siguranță, eu aș zice, dar nu vreau să mint, nu o să spun, mulți ne regăsim în aceste categorii. Aici e vorba de creștini. 3 categorii de creștini care, de fapt, nu umblă în biruință. Nu umblă în biruință. Vedeți, una este să fii mântuit și alta este să fii ucenic. Nu orice ucenic este, nu orice mântuit este și ucenic, dar orice ucenic este mântuit. Iisus Hristos ne face o chemare. Veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă sufletelor voastre, a spus fratele, la prima oră și foarte minunat. Ne cheamă la El, venim la El și după aia spune, veniți după mine. Dacă voiește cineva să vină după mine, are de făcut o alegere, o decizie care îl va costa unele lucruri din viața lui. Să se lepede de sine, să-și ia crucea și astfel să mă urmeze, lepădându-se de sine și purtând crucea. Și în felul acesta avem siguranță că suntem pe calea Domnului. Aici cuvântul lui Dumnezeu spune, pe când erau pe drum, un om i-a zis, Doamne, te voi urma oriunde vei merge. Domnul Iisus i-a răspuns, vulpile au vizuini și păsările cerului au cuiburi, dar Fiul omului n-are unde să odihni capul. Aici vedem un cărturar. În Evanghelia după Matei spune că acesta era un cărturar. Venim în zilele noastre, sunt foarte mulți creștini, da, mântuiți, teologi, care umblă emoțional, umblă stârniți de a vrea să facă un renume, să aibă un câștig de pe urma Domnului Iisus Hristos, să poată să aibă un beneficiu. E dureros lucrul acesta, dar se întâmplă.
Nu o spun ca o condamnare, dar este un adevăr și trebuie să ne examinăm. De multe ori avem tendința noastră, în firea noastră păcătoasă, să privim la mâna Domnului Iisus Hristos mai mult decât la fața Lui, să privim la răsplățile Lui, la moștenirea Lui și să trecem și să nu înțelegem că El este moștenirea noastră, El este răsplata noastră cea mare, El este totul pentru noi. Și atunci vor curge aceste beneficii, aceasta este o consecință. Noi nu căutăm efectul binecuvântării. Noi căutăm pe binecuvântatul Iisus Hristos. El este binecuvântarea noastră supremă. Și aici acest cărturar îl ia gura pe dinainte. Am pățit nu odată, Petru a pățit lucrul acesta, avem exemple biblice. Doamne, eu mă duc cu tine până la moarte. Eu când am venit pe calea Domnului, atâta eram și eu de entuziasmat, adrenalina firească încă nu a căzut la pământ, lipsa lepădării de sine încă nu a căzut la pământ, eram foarte efervescent, dar fără înțelepciune. Și Dumnezeu tot îmi spunea, calmează-te, calmează-te, trimitea frazi la mine, încă mândria făcea lucrarea în viața mea, vedeam că frații nu mă înțeleg, credeam că ei nu înțeleg destul. După ani de zile am început să înțeleg, să mă așez și să înțeleg că nu toate lucrurile sunt așa roz cum am crezut eu. Da, este bine să ai. Dacă nu ai această râvnă pentru Dumnezeu, n-are de unde să te ia Dumnezeu. Dacă ești pasiv și vei spune, până nu mă voi maturiza, nu voi umbla, nu voi predica, nu voi sluji, nu voi face X și Y spiritual, vreau să spun că s-ar putea niciodată să nu faci. Umblă, greșește și Dumnezeu știe de unde să te ia. Amin? Trecem la categoria a doua. Deci primul, vedem, este un cărturar, în zilele noastre unul care știe cuvântul lui Dumnezeu, dar nu e lepădat de sine, încă își caută interesele proprii, încă caută un renume, încă caută să fie în lumina reflectoarelor, încă nu este cum trebuie. Piedica acestui creștin de a-L urma pe Iisus Hristos este siguranța și comoditatea. Când suntem puși la testul credinței, proba focului, aceasta este, nu boala, boala nu este proba focului, testul credinței, aceasta este lupta, să credem totdeauna ce spune Domnul. În momentul în care suntem puși la alegerea aceasta și Domnul ne-o dă. Mie mi-a dat-o când am venit pe calea Domnului, aveam foarte multe datorii, aveam club, aveam afaceri ilicite, aveam. Și aveam nevoie de bani, aveam sute de mii de euro datorii. Dar când eu am venit la Hristos, eu am înțeles, tot prin Duhul Sfânt, Harul lui Dumnezeu m-a conștientizat ce înseamnă Iisus Domn. Și am zis, păi nu există Iisus stăpân doar 1%, 10%, doar ce am eu nevoie. El este patronul afacerii mele. Și am spus, Doamne, îți mulțumesc pentru această revelație, Tu să stăpânești afacerea și dăm înțelepciune, eu să o administrez. Și Duhul Sfânt m-a dat o mângâiere așa de frumoasă, mi-a spus, ai găsit vreo undeva, ai vreun prieten care să vezi, fiind administrator, să se îngrijoreze mai mult decât patronul? Nu, pe nu te îngrijora atunci. Eu sunt la conducerea vieții tale. Și am zis, slavă Domnului Iisus Hristos. Dumnezeu miraculos ne-a salvat din toate, fără compromis, fără nimic. Și ne-a învățat să spunem și altora. Ne-a învățat să spunem și altora, să nu cadă în compromis, pentru că își rup ei singuri ungerea de peste ei. Ungerea care ar putea să vină peste ei din cauza compromisului. Mergem la a doua categorie. Deci vedem piedica, lipsa siguranței de multe ori ne face să nu-L alegem pe Iisus doar unde vrem noi. Vreau să vă spun că acolo Iisus nu este Domn. Ori este Domn 100%, ori nu este Domn. El este Dumnezeu, trebuie să înțelegem de la început. Nu este ca noi oamenii care ne târguim, facem afaceri. Nu, El este Dumnezeu. El face afaceri cu noi, El a spus, te-am răscumpărat, prin jertfa mea, tu ești a meu. Tu trebuie să spui, amin, Doamne. Asta e afacerea care tu o închei cu El. Mergem la a doua categorie și în versetul 59 spune, altuia i-a zis, de data aceasta Domnul Iisus Hristos îl cheamă, vino după mine. Doamne, i-a răspuns el, lasă-mă să mă duc întâi să îngrop pe tatăl meu. Dar Iisus i-a zis, lasă morții să-și îngrope morții și tu du-te de vestește împărăția lui Dumnezeu. Acest creștin putem să-l denumim unul care să târguiește cu Dumnezeu, adică îl vrea pe Iisus Hristos ca Domn, dar totuși El are domnie peste viața lui. Lasă-mă mai întâi. Doamne Iisuse, da, Tu ești Domn, dar în domeniul ăsta eu sunt Domn. Nu merge așa. Aici este vorba despre afinitățile față de jobul nostru, de ceea ce am putea să câștigăm
având un loc bun de muncă, o afinitate și de multe ori foarte mulți creștini la testul acesta cad proba. E dureros. De multe ori spunem, dar Domnul știe. Să vă dau un exemplu din viața mea. Când ne-am întors la Dumnezeu, în 2009, am scos evenimentele necreștine, am scos lucrurile care nu le reprezentau pe Iisus, am scos întunericul, într-un cuvânt. Dar după ani de zile, n-am fost vegheator. Primesc eu o revelație în timp ce eram la un semafor. Păi, Franții, tu poți să bagi evenimentele alea. E treaba lor că oamenii se distrează la tine în casă. Tu du-le Evanghelia. Haideți să vă spun, am pus botul, dar era vocea diavolului. Și am băgat evenimentele acelea în casa noastră, dar eu n-aveam pace. Le duceam oamenilor Evanghelia, unul dintre ei s-a spânzurat, altul nu l-a urmat pe Iisus, le duceam Evanghelia, dar fără ungere. Pentru că ei, diavolul putea să le spună ceea ce eu nu am mai realizat. Eu n-am mai fost lumină pentru ei. Ei să le străbălau în ghilimele în casa mea, era casa Domnului de fapt. Noi nu mai avem casa noastră, e casa Domnului. Nu doar biserică, nu doar locația în care se adună biserica. Noi suntem ai Domnului, indiferent cu tot ceea ce facem. Și din momentul acela, când m-am venit în fire, am plâns înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu mi-a dat 2 versete. Am zis, Doamne, dăm 2 versete, că tot așa spui, că în mărturia lui 2 sau 3 martori să luăm decizii. Și Dumnezeu mi-a dat din Romani, cred că 13:13, și acolo și în 1 Petru 4:3, și spune că să nu te amesteci în lucrurile lumii acestea, ca nu cumva să-ți pierzi mărturia. Și spune, da, Doamne, eu nu m-am pierdut mărturia, eu tot acelea sunt. Tu, despre tine, tu așa crezi, dar ei nu mai cred așa. Și mi s-a confirmat lucrul acesta. M-am pocăit de lucrul acesta, le-am scos toate, dar nu era de frică de faliment, am făcut lucrurile astea. Chiar pentru Domnul. Dar Dumnezeu nu ne spune să umblăm în afara neprihănirii, într-o fără de lege, ca să îi ducem mântuirea oamenilor. Domnul Iisus mi-a zis, dacă eu aș vrea să mântuiesc întreaga omenire, m-aș arăta un înger și toți s-ar mântui, toți ar fi mântuiți. Eu n-am nevoie de compromisul tău ca să mântuiesc oamenii. Și m-am pocăit și am intrat sub har din nou și am mers mai departe și n-am mai pus botul la vrăjele. De aceea trebuie să fim foarte atenți ce voce o auzim, ce ne spune, cine este sursa acelei voci. Mergem la a 3-a categorie. Un altul, la versetul 61, un altul a zis, Doamne, te voi urma, dar lasă-mă întâi să mă duc să-mi iau rămas bun de la ai mei. Iisus a răspuns, oricine pune mâna pe plug și se uită înapoi nu este destoinic pentru împărăția mea. Vedeți, dragi frați și surori, tot întâietate avea și acest om. Lasă-mă mai întâi. A doilea a fost un ucenic, spune în Matei, în capitolul 8. Dar un ucenic de mâna a doua. A avut Domnul Iisus și ucenici de mâna a doua. Cei care s-au lepădat când ne-a spus Domnul Iisus, luați sângele meu și mâncați trupul meu, n-au putut să ducă cuvintele acelea și au plecat. Deci există urmașa lui Iisus de mâna a doua. Merg cu Iisus Hristos până la un anumit punct. Noi suntem chemați să mergem până la capăt. Aici vedem afinitatea față de familie. Și Domnul Iisus în Luca 14 spune, ori și cine dintre voi care nu se leapătă de tot ce are nu poate fi ucenicul meu. Ori și cine dintre voi care nu mă iubește mai mult decât mama sa, tatăl său, frații, surorile, ba încă viața lui, nu poate să fie ucenicul meu. În această categorie trebuie să intrăm și să îl iubim pe Domnul cu prețul vieții noastre. Pentru că viața nu mai este a noastră, viața este a Lui și curge doar prin noi. Este viața Lui cea nouă care ne-a dat-o și noi trebuie să-L reprezentăm cu viața aceasta, murind față de viața sufletului, față de dorințele, idealurile, față de ceea ce am putea câștiga și să-L alegem pe El. Și aceasta a 3-a categorie, dacă putem să citim din 1 Împărați, capitolul 1 Împărați, capitolul 19, de la versetul 19 la 21. Aici îl vedem pe Elisei. Și aici Domnul îi vorbește la Ilie și îi spune, Ilie, du-te și unge-l pe Elisei, proroc, în locul tău. Și foarte tare. Dacă putem să afișăm, 1 Împărați, capitolul 19, de la versetul 19 la 21. Și spune că Ilie a plecat de acolo și a găsit pe Elisei, fiul lui Șafat, arând
De unde l-a luat Domnul? De la muncă pământească. E ok? Asta ne spune nouă, noi nu mai lucrăm? Nu, lucrează. Lucrează. Dar fă-o pentru slava lui Isus. Fă ca pentru Domnul. Înaintea lui erau 12 perechi de boi și el era cu a 12-a pereche. Era ultimul, era cel din coadă. Eu cred că Ilie, după ce a avut mini-depresia aia din cauza lui Izabela, când Dumnezeu a vorbit, i-a zis, du-te înapoi, unge acum, eu cred că el când s-a uitat că tot a trecut și nu l-a mai văzut pe Elisei în a 12-a căruță, l-a văzut pe el. De ce era între a 12? Era ultimul. Era cel mai neînsemnat. Cred că Ilie s-a îndoit un pic. Mă, dar oare ăsta să fie? Dar s-a aruncat mantaua prin credință. Aruncarea mantalei peste el reprezintă că i-a înmânat ștafeta. Ungerea a venit din acel moment peste Elisei. Și spune, Ilie s-a apropiat de el și și-a aruncat mantaua pe el. Și în versetul 20, Elisei a părăsit boi, a alergat după Ilie și a zis, lasă-mă să sărut pe tatăl meu și pe mama mea și te voi urma. Exact ce am citit aici. Lasă-mă mai întâi să mă duc să-mi iau rămas bun de la mama, de la tata și te voi urma. Ilie i-a răspuns, du-te și apoi întoarce-te, dar gândește-te la ce ți-am făcut. Deja era un fapt înfăptuit. Vedeți, de multe ori ungerea lui Dumnezeu într-o anumită slujire este peste noi, dar noi nu intrăm în ea. Știți de ce? Pentru că stăm nepăsători, nu ne facem partea. Nu umblăm în credință, nu înaintăm, chiar dacă facem greșeli. Noi trebuie să înaintăm, noi trebuie să exersăm. Nu vom putea gestiona ungerea Duhului Sfânt doar prin exercițiu. Deci noi azi puțin trebuie, mâine puțin, în fiecare zi. Vei avea mentor lângă tine, prezbiteri, maturi spiritual, care în momentul care vei aluneca puțin, o vei lua în fire, te vor ridica cu Duhul blândeții și te vor încuraja să mergi înainte, pentru că văd darul lui Dumnezeu peste tine. Ilie poate nu a crezut în momentul acela, dar nu a mers pe ceea ce a crezut, ci a mers pe ceea ce a spus Dumnezeu. Și a aruncat mantaua, un lucru înfăptuit. Și spune în versetul 21, aici vă rog să fiți atenți. După ce s-a depărtat de Ilie, s-a întors și a luat o pereche de boi pe care i-a adus jertfă. Eu așa-l văd, așa ne spune cuvântul, nu avem voie să înțelegem altceva. Nu putem parafraza, nu putem interpreta ce nu este scris dacă nu avem alte amănunte, alte detalii. Când Elisei a zis la Ilie, Ilie, mă duc numai până la părinți, îi pup odată și plec. El s-a mers și Ilie i-a spus, ai grijă să nu uiți ce ți-a făcut Domnul. În momentul acela, Elisei s-a întors din cursa lui, nu s-a mai dus la părinți. De ce? Pentru că părinții îi plângeau, ziceau, nu te du tu, mă, dar tu chiar crezi că Dumnezeu te-a uns pe tine profet în locul lui Ilie? Chiar tu, mă, ultimul. Și el nu s-a dus. De aceea trebuie să fim foarte atenți. De multe ori ne rup ungerea. Cei dragi, trebuie să fim atenți, să fim radicali. Îi iubim, dar iubim pe Domnul mai mult. Prioritatea noastră numărul 1 este Domnul. Indiferent ce spune stânga și dreapta, dacă ai siguranță că Dumnezeu ți-a vorbit, ți-a confirmat lucrul acela, du-te prin credință. Și spune că Elisei a făcut un lucru minunat. A luat perechea de boi pe care i-a adus jertfă. Cu uneltele boilor le-a ars carnea și a dat-o oamenilor să o mănânce. El a sacrificat lucrarea pământească pentru cea spirituală. Ba mai mult, a folosit lucrarea pământească pentru a înainta lucrarea împărăției lui Dumnezeu, cea spirituală. De aceea noi trebuie să lucrăm. Dar noi, focusul nostru nu este să ne îmbogățim. Dumnezeu ne dă din belșug ca să... Ce? Să trăiască, să lărgească împărăția lui Dumnezeu. Și alți frați care încă nu înțeleg harul lui Dumnezeu, care nu sunt așa binecuvântați în ghilimele, cu toate că toți suntem, dar alții nu știm să intrăm sub binecuvântare. Să exersăm noi pentru ei, dăruindu-le și după aceea vorbindu-le și ei să înțeleagă cum lucrează Dumnezeu. Și spune că El a sacrificat și sursa producției, și boi, și carul. Tot o ars. Și le-o dat să mănânce. După ce vom plăti prețul de a-L urma pe Iisus Hristos și ne vom lepăda de sinele nostru, vom purta crucea care o vedem în viața noastră, nu ne-o alegem, își ia crucea, spune Domnul și mă urmează, pui crucea peste firea ta, peste dorințele tale, peste idealurile tale, peste afinitățile tale, în ciuda faptului că tu ești atras în fire acolo, tu alegi să umbli în Duh. Îți aliniezi sufletul Duhului lui Dumnezeu și astfel firea rămâne fără rod, rămâne fără putere.
spune că cei ce sunt al lui Hristos Iisus și-au răstignit firea împreună cu patimile și poftele lor. Noi suntem ai lui Hristos Iisus și e datoria noastră să răstignim firea, omul adamic, omul cel vechi, în care este sămânța păcatului, să nu-i dăm de mâncare, să nu umblăm bazați pe senzor, să nu umblăm pe emoții, pe perceptele noastre, ci să umblăm pe cuvântul lui Dumnezeu. Și astfel, sufletul nostru este mântuit în fiecare zi. Sufletul nostru este salvat de gândirea nocivă, de umblarea sub poftele cărnii și sub influențele celui rău. Și sufletul, trupul, firea pământească, dacă nu are sufletul, nu poate să decidă nimica. Și în felul acesta puterea celui rău nu mai are putere în viața noastră. Dar asta este datoria noastră. Și aici vreau să vă spun un lucru. De multe ori, foarte mulți frați vin la vindecare și eliberare, dar partea de eliberare, ei nu înțeleg că ei au un vrăjmaș pe firea lor care e în ei. Și de multe ori ei sunt eliberați de sub puterea celui rău, de orice duh care le-a produs pagubă, dar ei încă nu știu să-și stăpânească firea și spun că e diavolul. Haideți să vă spun, eu când am fost eliberat de alcool, de droguri, eu puteam a doua zi să mă mai droghez, să mai beau alcool. Eu am decis să nu mai beau, dar poftele mele, când mă uitam la alcool, încă îmi veneau la loc. Dar eu am decis, pentru că eu am fost deja liber, am fost eliberat în numele lui Iisus. Și prin jertfa lui eu am conștientizat și în momentul acela, adicțiile acestea, păcatele acestea, chiar dacă nu mai era diavolul în spatele lor, nu mai au avut putere. De ce? Pentru că sufletul mi l-a înnoit. Cei ce sunt al lui Hristos Iisus și-au răstignit firea. Da, eu stau sub răstignire față de tine, fire. Du-te de aici, eu nu mai vreau nimic cu tine. Și spune, apoi s-a sculat, a urmat pe Ilie și a fost în slujba lui. În momentul în care ești biruitor față de firea ta, față de dorințele tale, în acel moment vei putea să te maturizezi și să fii folosit de Dumnezeu încât să slujești pe alții. Vedeți, trupul lui Iisus Hristos s-a frânt ca noi să avem binecuvântare prin această frângere, da? Jertfa lui Iisus Hristos pe cruce ne-a adus răscumpărare, iertare, sfințire, neprihănire, ne-a adus tot ce avem nevoie ca să putem umbla în viața aceasta biruitori. Și acesta este pasul care trebuie să-l facem după ce venim la Hristos. Din păcate, asta era un lucru care se făcea foarte rapid pe vremea apostolilor. Ei erau învățați să se lepede de sine, să-și poarte crucea și ei făceau lucrul acesta. Din păcate, la noi, la ora actuală, în creștinism, parcă e o alegere. Dacă vrei, vei fi ucenic al lui Iisus, dacă nu ești bine că ești mântuit. Dar vreau să spun, la final, cum își va lua Iisus toată slava de peste viața ta? Cum vei intra în moștenire de plină? Tot ce a pregătit Iisus, pentru că Domnul Iisus Hristos spune, când va veni Fiul omului în slava Tatălui Său cu Sfinții Îngeri, va răsplăti fiecăruia după faptele Lui. Acestea sunt faptele credinței. Acestea sunt faptele credinței. Și mă rog ca toți din locul acesta să fim ucenici al lui Iisus, dar autentici. Vedeți, și cărturarea aveau ucenici, și irodienii, toate religiile au avut ucenici. Noi trebuie să fim ucenicii lui Iisus Hristos. Și după acest proces de renunțare la drepturile, la oportunitățile pământești, la dorințele sinelui, putem hrăni Biserica lui Hristos. Cu uneltele boilor le-a fiert carnea și a dat-o oamenilor să o mănânce. Iisus a frânt și noi mâncăm astăzi trupul și sângele Lui. Fără moartea sinelui nu există viața lui Hristos în noi și prin noi. Mi-a fost foarte greu să vă duc acest mesaj, dar cred că Duhul lui Dumnezeu, Duhul Slavei ne conștientizează pe fiecare. Am venit la Iisus, suntem mântuiți, dar haideți El să-și ia succes de peste viața noastră când vom pleca sau când va veni El. El să spună, bine, rob bun și credincios, ai fost credincios, ai luptat lupta credinței, ai depășit toate barierele, toate testele, acum vine de împărățește cu mine în slavă. Fie ca Dumnezeu să ne scoată biruitori pe fiecare. În momentul în care suntem slujiți pentru eliberare și vindecare, este un prag, este o deselenire, este o iluminare, este o eliberare de puterile celui rău. Dar față de firea noastră, Domnul nu acționează pentru că ne cere nouă, nu o face El. E datoria noastră, ăsta este prețul. Noi suntem chemați și de fapt, dați-mi voie să vă spun că asta este pocăința.
Renunțarea la umbrarea în fire. Când umbli în fire, chiar dacă nu păcătuiești în trup, păcătuiești în suflet. Contrând voia lui Dumnezeu, neaplicând voia lui, planul lui în viața ta, tu de fapt umbli în fire și umblarea în fire este păcat. Fie ca Dumnezeu nu doar să ne ajute să fim biruitori, ci să-L reprezentăm pe El, indiferent în mediul care suntem, indiferent de circumstanțele care trăim, în societate, la școală, la muncă, în biserică, încât oamenii, văzând umblarea noastră dreaptă, să se întoarcă la Dumnezeu. Fiți lumini în mijlocul întunericului, în numele lui Iisus Hristos. Amin.